Haide. Haide. Da, este o fractură veche și trebuie neapărat operată de sus, fiindcă aici e gangrenă deasupra. Deci dacă Da, am înțeles. trebuie să vedem în primul rând să facem un antibiotic o zi, două înainte ca să fie tare, să o întărim, să vedem că mănâncă și după ce facem asta o operăm, fiindcă e șoc mare traumatic. Da, pune în bazin. Apă mai mică, da? Apă mai mică, da, o luați și mai mică. Da, este un traumatism definitiv al humerusului, a umărului. Aripa este imposibil de a fi refăcută, însă, din punct de vedere vital, prognosticul este rezervat. Pozitiv chiar. Întrucât, după o zi, două de adaptare, timp în care să se obișnuiască să și mănânce, să se obișnuiască să o și evaluăm din punct de vedere al rezistenței ei, ca să poată să suporte șocul intervențional, respectiv anestezie și operație. Nu va mai zbura, va merge, poate găsim și o pereche, poate va face pui. În locul ăsta zic eu că stă foarte bine, s-a nimerit la fix să avem disponibil acest loc pentru ea și va rămâne o mascotă a noastră de lebădă salvată de toată Constanța anunțată. M-au sunat o mulțime de prieteni, era pe lac, am găsit și soluția cu barcă împreună cu ISU, mulțumesc Logică Pescar, mulțumesc serviciului de ISU care ne-a ajutat. Am adus lebăda și va fi aici, o puteți vedea de acum încolo în regulă, sper, ca să treacă de momentul ăsta operator cu bine.